după ce ai plecat, m-am întâlnit cu singurătatea. Ea a devenit prietenul meu. Mi-ai dat singurătate ca un cadou. Mă risipesc și mă ascund în ea, pentru că te-am iubit tot timpul. Cu ochii minți eu te văd și te strig. Mă pedepsesc ispășindu-mi iubirea. Scriu numele tău în inima mea. Vei sta acolo pentru totdeauna. Sufletul meu a devenit incapabil. Într-o lume singuratică sunt tristă. Îmi pun întrebări dureroase ce mi-acoperă sufletul pustit. Cu gânduri iluzorii de fericire îmi salvez și blochez iubirea. Am băut toate lacrimile mele ce-mi inundă sufletul de durere, ca să-mi ascund suferința zâmbind și privirea în culorile curcubeului. Privind cum se usucă urma pașilor tăi, îmi pare rău că dorm în singurătate. Rădăcinile ființei mele nu se vor îndoi. Voi fi mai puternică și nu mă dau bătută.